Primiți și mie prin Bluetooth filmulețul. Într-o zi. Uite, hai că geamul ăsta ți la jos, fă încolo. Nu, că la ți merge geamul jos. Aici miroase canal, știi? Plecăm? Ia, nu ridică geamul. O fac mai mică, frate, deci pune jumătatea ușoară la toată aici. Uite, o să-ți dai seama după casă. Uite, te încurci de oameni ce. Astea pe știri. Așa e? E. Uite, butoaie, dacă vrei un butoi. Cabinet medical, adios. Sper că nu e așa și la mine. Păi da, să mergi în jos, acolo, nu știu ce să duci. Noi sper că să ridică. Să ridic geamul?